You okay? Acum am mers. S-a așteptat și atunci se așteaptă pe fiecare dată, nu e niciun fel de problemă, am mai vorbit de multe ori despre asta. Eu am încercat de fiecare dată să-mi fac atât de acel mai bine pentru echipa națională și am făcut-o și de data asta cât am putut de mult. Cum a fost cât de mare a fost? Cred că este așa cum am spus, că după meciurile din grup intrăm într-o altă competiție. Acest sistem eliminatoriu pune foarte multă presiune pe echipă și lucrul ăsta eu l-am simțit imediat. Din vestiar, de la întârziere, în timpul meciului, am încercat să vorbesc cu fetele, a fost foarte, foarte greu să schimb lucrurile în momentele acelea. Am jucat cu frică, asta s-a întâmplat. Știu că lumea vorbește despre ratări și greșeli și așa mai departe, însă echipa României nu a fost la fel de relaxată ca în meciul din grupă și asta a fost problema. Din punctul meu de vedere, apărarea a fost marea problemă a echipei noastre la toate meciurile acest campionat mondial și așa am spus-o după al doilea meci, de fapt, pentru a Sloveni, că nu poți să primești aproape 30 de goluri și să încerci să dai cu unul mai mult ca să câștigi meciul. Așa ceva e foarte greu pentru noi. S-a dovedit încă o dată. E greu, sunt tristă, sunt frustrată, sunt dezamăgită. Au trecut multe ore de la meci, însă nu mi-am revenit să spun așa. M-a afectat foarte mult lucrul acesta pentru că am simțit că avem o atmosferă foarte bună la echipă și că se putea mai mult. Din păcate, cred că ne-a fost frică să visăm la mai mult. De putea să ești cu ziua? Nu știu, deocamdată vin sărbătorile, vreau să mă bucur de ele alături de familie, de prieteni și să nu mă gândesc la handbal pentru o perioadă. Ce vă gândiți? Ce vă gândiți? Nu știu, asta, la întrebarea asta trebuie să răspund la întrebarea echipe naționale. Probabil că voi veni în continuare la echipa națională și o să încerc să fac treaba cum am făcut-o și până acum. Ce se încearcă, știți mai bine, știți de la antrenor, este de o echipă în reconstrucție și mai ales în momentele astea foarte importante și pline de tensiune se vede faptul că avem o echipă fără experiență la acest nivel. Probabil că jucând împotriva Cehiei, normal, eram echipa favorită, eram echipa mai bine votată, întâlneam unul de cei mai slabi adversari din ochiul în finală. Probabil că și ăsta a fost un stres în plus pentru noi. Cehia a jucat fără niciun fel de presiune, pur și simplu a fost relaxată și pe final ați văzut și voi, a preluat conducerea și ne-a bătut la modul la care ne-a bătut. Spuneți că ești frustrat și frustrarea asta poate și pentru că sunt colegele tale fără experiență. Ce aștept mai mult de la ei? Ce trebuie să învețe în fiecare experiență? Să se relaxeze mai mult și îmi doream decât să jucăm așa cum am făcut în meciul din grupă, nimic altceva. Și așa cum am zis, marea noastră problemă e apărarea. În apărare poate nu trebuie atât de multă știință, cât mai multă, nu știu, muncă și inimă în apărare. Pentru că am primit foarte multe goluri și e foarte greu să scrii aproape 30 de goluri mese în ca să câștigi meciul. Dacă scoteam, nu știu, 5-6 mici în apărare, era un meci chiar relaxant pentru noi și câștigam la o diferență relaxantă și nu mai trăiam stresul din finalul de meci. Că până la urmă, chiar și în minutul 59-30 de secunde, noi am avut un atac bun și am scris. Însă, mă rog, am jucat și foarte, foarte mult, o perioadă foarte lungă din meci în inferioritate numerică. Eu nu vorbesc despre arbitraj de obicei, dar a fost, din punctul meu de vedere, cel puțin ciudat, pentru că la un moment dat aveam sentimentul că orice facem în apărare, cineva va fi eliminat, însă cu siguranță că nu arbitrii au pierdut meciul pentru noi, noi am pierdut pe teren și astăzi trebuia să fim la Magdeburg, din păcate suntem în București. Asta e viața și trebuie să plângim înainte, pentru că, din păcate, nu mai avem cum să schimbăm sănătatea. Antrenorul spunea că fetele trebuie să te ajute mai mult. Te simți mai singură ca niciodată la meci cu Cehia? Nu, nu se pune problema așa ceva. Sunt convinsă că
fiecare fată care a fost pe teren a încercat să dea maxim din ce a putut. Repet, din păcate, presiunea și-a spus cuvântul și nu am putut să ne relaxăm și să ne facem jocul pe care l-am făcut în grupă, care când chiar și fiind conduse pe final de anumite echipe, am jucat bine, am crezut în noi și am jucat până la final. Normal, intervine acest factor mental, când știi că mai sunt 2 minute de meci, ești condus și poți să pleci acasă, inevitabil te gândești. Asta cred eu că trebuie să învățăm din astfel de turnee, să ne controlăm emoțiile mai mult, pentru că aveam o șansă mare să ajungem în primele 8 echipe ale lumii și cred că de acolo echipa României s-ar fi relaxat și ar fi jucat fără presiune, pentru că întâlneam un adversar mult mai bine cotat, Olanda, și orice s-ar fi putut întâmpla. Dar deja lucrurile astea sunt povești, pentru că noi suntem aici, ne-am întors acasă, nici măcar nu știu pe ce loc terminăm campionatul mondial. Îmi pare rău, am simțit că se putea mai mult, aveam o atmosferă foarte bună, la echipă, la acest turneu și am simțit că se putea mai mult și probabil că din cauza și dezamăgirea e mai mare, pentru că noi când am plecat la campionat am spus că suntem fără presiune, că șansa la medalie e foarte mică, dar jucând și jucând bine am simțit că se putea mai mult și din cauza asta suntem foarte dezamăgite. Cred că o echipa care va câștiga în sfertul dintre Rusia și Norvegia. Rămâne doar un plus cu ceilalți. Nu știu, nu am cum să răspund la această întrebare. Nu e treaba mea. Lucrul ăsta trebuie să-l întrebați pe Ambros și pe președintele Federației. Mulțumim mult!